Salutare! Bun venit pe canalul meu! Astăzi îl vom primi pe Joan Mata, overul 90, iar mai apoi vom deschide câteva pacuri și vom juca câteva meciuri. Știu că nu am postat de mult timp, dar de azi înainte voi posta măcar un video pe săptămână. Să începem cu Joan Mata. Impact de la ligă. Joan Mata. Continue. Joan Mata. Un bronze trofeu. Iar acum trecem la pacuri. Primul pac este un Pro Pack. Să vedem ce ne pică. HT Boyer. Iar acum am niște pacuri care pot să spice portare foarte buni și foarte slabi. Nu e bun. Un silver până când. Silver. Și încă o dată silver. Iar acum 72 Robles Gold. Până când doar un gold. $60 silver. Acum Hyun Sang Hoon. Sper să ne pice un portar de elit. Sper. Încă o dată silver. Iar acum silver. Mai am încă un pack. $70 Mariga. Ne-am reîntors, iar acum vom deschide încă câteva pacuri. 6 trofei. Bronz. Training. 6 trofee de bronz. 500. 20 de trofee. Cu golden trofeele astea. 3 trofee de gold. 3 de silver și restul de bronz. 5 de silver și restul de bronz. Iar ultimul, un All Pro Pack.
Niciun elit. Nici pe unul. Iar acum voi face încă un plan. Sper să-mi pice una care nu o am. Dribbling. Iar acum